Peste 500 de militari au participat la exercițiul demonstrativ cu trageri de luptă din armamentul aflat în dotarea Armatei Naționale, care s-a desfășurat săptămâna trecută la baza militară de la Bulboaca. Din subunitățile antrenate au făcut parte militari în termen și prin contract din cadrul brigăzii Ștefan cel Mare, regimentului rachete antiaeriene, divizionul de artilerie și batalionul 22 de menținere a păcii. Potrivit șefului statului major al comandamentului forțelor terestre, colonelul Iurie Brume, scopul activității a fost de a testa sistemele de artilerie și alte tipuri de armament recondiționat, sisteme antiaeriene, precum și tehnica militară blindată. Totodată au fost verificate deprinderile practice ale militarilor pe câmpul de luptă. Militarii au executat misiuni la diferite locuri de instruire, acordarea primului ajutor medical, trecerea piste cu obstacole, aruncarea grenadelor de mână, antrenamente la protecția chimică, plantarea minelor și darea ordinului de luptă. Derularea exercițiului demonstrativ cu trageri de luptă a fost inspectată de ministrul apărării Valeriu Troiencu, șeful Marelui Stat Major, comandantul Armatei Naționale, colonelul Igor Gorgan. Evenimentul s-a desfășurat în conformitate cu planul pregătirii de luptă al Armatei Naționale. Octavian Zelinski de la Nenii Noi pentru Elita TV.